jucăm un joc cu păsări. Cum vedeți, aici sunt un ou. Dar habar n-am ce fel de ou e. Dacă ouă ăsta este de... Chiar habar n-am cum se spune la ăsta. Ou de cocoș, dragon, ce e ăsta? Dar habar n-am. În fine. Aici vedem și o căprioară. Căprioară păsărică. Hello! Și chiar nu știu ce culoare să mă fac. Adică să mă fac o culoare sau să nu mă fac. Sau să se cunoștea. O, da, așa ar fi fain dacă ar semăna cu ei. Deci, cred că așa și așa, nu? Și că s-a mai închisă, nu? Aș fi fain dacă aș fi o ciupercă. Da, dar așa vreau, așa. Și o ciupercă, ciupercuță. Hello! Ce e asta? Wow! Hello! Deci o să mă fac petele roșii, că îmi place cum e ăla, și verde. Roșu și verde. Hello! M-a luat. M-a luat și are griji de el acum. Griji de mine, stai, griji de el. S-a făcut și culcușul verde. Dar cred că le-a numit aia verde, de asta cred că e verde culcușul. L-ai făcut de nisip din ce? Ia, cum e că ne-am căpat. Că, în fine. Ne-a spart. Asta nu se ridică. În fine, eu acum o să mă sparg. Deci că am făcut bom bang bang. Acum trebuie să mă fac ochii albaștri cum e el. Vreau așa. După așa. Dar nu, vină. O să mă fac după aia cu așa cu corpul. Adică e burta aia, nu? Uite cum am înecat. Nu, stai. Fușenia asta de aici. Nu. Fușenia vreau să o fac albastră. Uite așa. Are piele de albastră. Nu roz, nu piele. Aici verde cu albastru. Aici. Așa? Nu. Stai. Așa. După aia coada, cred, adică coada cu fața. Coada e de la, dacă coada e albastră și fața o să fie albastră când o să crească mare. Deci, cred că mai mult să fie roz, verde deschis. Da, este flacăra. Bă, dar cred că merge un albastru pe flacără. Nu. Da, acum la coadă și fața. Deci să fie albastră sau verde sau roz. Eu zic roz. Pentru mine așa e fain. O să fie roz. Așa-i. Se pune o formă pe el? Ta-da! Na. Nu. Poate. Punem așa roz. Fața încă sunt așa în față cu mine. Ia. Să-mi fac altă culoare. Ciocu.
Așa râde mama. Ce să fac? M-a părăsit. M-a părăsit prietenul. Aia e de acum m-a părăsit. Ăsta stă într-un... Ăsta cred că se joacă, dar stă într-un loc pe joc. Vreți să vedeți codița? Am văzut că se vede, dar nu. Uitați. Mâncăm și noi o frăguță și hai la treabă. În primul rând ce se face? Hello! Alo, unde pleci? Unde pleci? Au. Hello! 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 Înainte arătam fundul, uite așa eram. Hello! Chiar nu înțeleg ce a spus. Ai curios scrie love piche o. Nu înțeleg. Pa pio. Unde mai-ai apărut și tu? Dacă știți unde a apărut ăsta, să-mi spuneți, că eu nu știu. Hello! Ăsta mă copiază. Mă copiază. Dar poate vrea să fim prieteni. Vreau să-mi fac ochii roz, că zici că sunt băiat. Și eu nu sunt băiat, eu sunt o fată. Eu sunt fată, nu sunt băiat. Deci chiar că trebuie să fac ochii roz și botul roz. Așa. Așa. Nu. Hai să zicem că și așa e bine. Să trezi din somn ăsta micu. Bum! Rata misterii. Uite. Prea mult de citit. Deci o să mergem. De ce n-a venit după mine, prietena?